salam, că e salam aici. Bagă ceva de la salam, ceva. Nea Pian, bagă ceva de la salam. Nu știu, ceva de la salam. Da. Cum era aia cu... Ceva de la salam, gata mă, facem acum. Asta, bă, viața. Auzi, asta cânt eu, asta că e pe veche. La inimă mă iarzi, dar tu n-am să te las. Tu vrei să-mi faci necaz, n-am să te las. M-ai adus la disperare, ce inimă, pula ta. Gata, bună seara, iartă-ne, Bogdan de la Ploiești, că am întrăznit să cântăm și noi cu voce, viața mea. Altceva, mai bine mă trec la PUBG când ești tu aici, viața mea, iartă-mă. Te iubesc, mă? Da. Ne auzi, Bogdane? Aud, ce faci? Ce să, ne-am apucat de cânta, viața mea, ne-am stat de mă, ce dracu cânti aici, că m-a terminat gloditul, dracu, de aici te-ai apucat de cântat? Gata, bă, că a venit conacul, s-a terminat pământ. Băi, voce total. E conacul, băi, tovarăș. Ce faci, mă, că ai curul? Ce să fac? Salut, pianistule, salut, Bogdan. Ne-am strâns aici cu toții, viața mea, și facem orchestra Balaur. Ia, uitați-l pe Alin. Ele, mâncați, iar e ruptă la după tine. Din zori și parfumul tău, buchetul de flori, ce ți-l dădeam mereu, de toate mi-l dor, toate lipsesc. Noapte bună, oameni buni. Gata, bă, te pui la somn? Ce s-a pus pe mult? Mama, aici conacul. Aici conacul. Băi, ești rege, fii atent, ești live acum? Da, sunt live. Vreau să-ți fac un raid de ăsta, bă, că meriți. Meriți, bă, ești numărul 1. Să rămână, să-ți trăiască tot ce iubești. Băi, gură de capă. Da, bă, să-i fac și eu un raid la băiatul ăsta, bă, că meriți. Băi, ne jucăm mâine, hai. Așa? Mă sun pe oab de timpul mea de gras. Da, du-te. Să ți-l bag în cur, să ți-l dau în gura aia, deci că cor de iapă, tu ai spus-o parte. Cor de iapă, ai direct, ești de bă. Uitați-vă pe Maga. Cum îl cheamă, mă, pe ăla din cum îi zice, mă, la desenul ăla, mă, ești tu nu mare așa, Maori, ce ești tu, mă, Viețile mele, vă rog din suflet, apăsați pe link-ul ăla care vi-l dau eu în chat și haideți să mergem cu un raid acolo și să-i dăm un mare like, că merită, pianistă, e numărul 1, viețile mele, e ce trebuie. Ia, mă, câți ani? Nu Maga, mă. Filmele Matrix, nu, mă. Nu Hal, mă, nu Bal. Aline! Da, viața mea frumoasă! Mă nervați, vreți să intru și eu pe live? Credeți că am canal pro sau ce? Ia mă! Păi tu ai 700.000 de 800.000 de urmăritori, viața mea! Bă, la mulți ani, bă, la mulți ani. La mulți ani, voi să-ți trăiască familie. Să vă trăiască, bă. Păi dacă ai intrat tu pe live, Bogdane, să termina pământul, viața mea. Mulți ani. Când vorbești că blestemi, că faci mătăli. Mă, tu vorbești, tu te față în tine că să aleagă praful, dar bine, nu-ți trebuie să acoșe și o ceapă bună, să moară familia mea și te trimită ceapă. Nu te lua cu mine că să aleagă praful, dar bine, stai să beau o gură și mă apuc de tine. Vrei să dăm să cânte, îl lăsăm să cânte pe pianistul să cânte sau ne apucăm unul? Nu, mă, dați voi ce vreți voi. Ce e drept să-ți mai zic ție, mă? Că ți-ești fulat. Ia, uite, el bea, mă, pe ce căut aici. Băi, Aline, Aline! ai făcut... Alin, Nu mă de foame, da viața mea, zi. Alin, zici că e balon de la. Și tu? Eu? Sau eu? Cine, mă? De cine a zis, bă? Bă, pe tine te-a făcut unul trebuie să râzi prostul drept. Tu ești balonul. Bă, tu te pula mea. Nu, mă, altceva. Nu știu, te zic eu pe WhatsApp. E de la dal 13. Crede față de mine? E de la dal 13. Wow. Eu? Da. Bogdan a zis? Nu. Bogdane, de mine zici, mă? O viața mea, de pianistul. Te pup, Bogdan, mulțumesc. Ăsta mi-a părut. Băi, de mine a zis. Aline, zi tu. Nu știu, pula de cine a zis.
Vezi că e bine, e cu 6 sorcove după el să moară familia. Cine? Bogdan. Am avut? Nu, e la înnecat. N-am eu treabă cu omul să-i zic nimic, că e nebun. M-am băgat ca un beu, iertați-mă pe mine. Scuze Băi! eu, ar zice Almășan. Da. Grasule, Băi, fii atent, auzi, îți dau ascultă-mă bloc. puțin. Îți dau bloc peste Ziceți-mi tot. ce vreți, că sunteți frații mei să moară mama, dar nu accept, de la voi accept. Atât. El e mâncați și cură, că eu n-am nicio treabă, eu sunt prieten cu el. Bă, Nu să fac băi, intervenții. colacule, Păile voastre, bă. Îmi place. colacule, băi, mâine să Aici știți e toată Kenya. lumea că mâine mă joc cu nebunul meu. Nu te mai joci, stai niște calmaste. Nu ne mai jucăm? Nu te mai joci, nu mai e vorba cu mine, gata. Bine, bă, să plâng acum. Da, bine, prostule, să vezi cum mă sun pe WhatsApp, să vezi cum mă dă acolo. Păi ce vina mea o luare poker. Ce? Ce vina mea, bă? Eu fără tine sunt ok, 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 tu fără mine nici de lei. Au, au, fetele de la Sibiu. Lângă piscă furache. De cine este al meu gras? Că mănâncă numai braț. Ketchup și cu maioneză. Să te faci cu codorneză. Și tu? Eu nu știu să zic pe melodii viața. Moară. Mă, de familia mea, dacă erai copilul meu. Capai Tamigeana mea de vin direct. Să moară familia mea, m-am jurat pe familia mea, pe frații mei de la adunare. Dacă erai copilul meu, de țineam noi sub pat. Și dacă te lăsam să ieși nici la soare, poate să leagă praful de Nu mine. ziceam zi. De te țineam nici la poartă să faci cu mâna la oameni. Bă, eu te știu pe tine, tu ești băiatul la vocea ta lui Luci Diamantul, nu? Nu e viața mea, e invers. Stai că Te-ai mă dus la dați- Bogdan să faci piesă și te-ai căcat pe tine, murdărit studio. De ce nu spui? De ce nu spui că a aruncat pian de 7.000 de euro, că l-ai murdărit cu căcat de la fâșboară pe aia? Zi, mă, brișate și... Mâncați, la ta te-a lăsat băieția în fața acolo. Băi, Fata lui mama Andrei. mă, vezi să cacă pe el, mă, de-aia pleacă tot la ta. Nu mai ține sub papa aici de pe unde-i sub papa? Când o venea la refări, nici că și ucăralele din pantalon la până ploaie, de unde și cu suclet. Băgate-i curul tău. Las că zici. Auzi? Te-ai uitat și la pozele lui Bogdan de la Ploiești în Dubai? Deci că ai făcut și tu acolo. E numărul unu, M-am mă, uitat. ce- M-am uitat. Ce bine ieșea de la băiat. A ieșit când a auzit de Dubai. Băi, mă doare genunchiul, băi, am făcut Te reumatism. doare genunchiul? De ce? Ai făcut mâine înainte de live? Du-te dracu, tai ce Da, te fân ce du-te, ți-a pus pula mea Dumnezeu de în cap să cavalier. leagă praful meu. Și ăla e păr în capul tău, mă, că să leagă praful. Dar bine, du-ți spui că faci semnale de-alea, luminație cu ochii. Mâncați și halogenii de-alea să la... Cum să înjur, mă, că nu înjur? Mereu te înjuri. Să aleagă praful de mine de nu ești bidinea. Să aleagă praful de mine de nu ești... Asta e vorba mea. Să aleagă praful de mine, mereu zici așa. Mâncați și pula ta ce faruri ai spus că sunt halogene, dar Păi la nu vii tu la mine, mă. Nu vii tu la mine, mâncați. Te fut în cur când vii la te, ți-l bag tot cu Mă mine. puți în cur? Da. O pun pe Oana să te bată prima dată. Uitați-l, mă, ori să vede direct. Uitați-vă ce are pe tribale, mă, ce... Mă, du-te dracu de aici, că mi-a rupt tricoul după mine handicapatule, care ești nebunule, care ești ultimul om, să alegă, mă auzi? Ai două cete să mă Eu unde mă viața mea, că sunt bine, sunt plafonic. Ia pute capră și ia ceva în gură viața mea, să-l faci praf. Am venit la București și ai luat piatră în gură când ai intrat tot timpul la mea de aici. Că ai intrat pe Iulie Maniu, m-ai spunat. Ce frumos e Bucureștiul. Mă auzi, bă, viața mea, când am venit la București, ce crezi? Am început să tușesc într-una, că era prea tare aerul, nu prea. Aol. Da. Auzi, bă? A. Ți-l bag și eu. Mă, tot tu cu București, că voi ai citat, mă, că de la noi pleacă de România, de aici, de la Timișoara. Bine, iartă-mă că am îndrăznit. Ce ai, mă, cum mai auzi? Da, auzi reacția mea când am fost la București acum cu Napole, mă auzi? Mai ții minte când ne-am văzut și am spus că Nu poți să mănânci șaorma, așa ai zis, dă-te în pula. Ai zis asta e șaorma mică. Șaorma mare. Mă auzi, Ca eu stând. Auzi, bă, ia zi, mă. Zi, mă, ce ai vrut să zici? ce vreau să zic?
Ce-am vrut să zic? Nu mai știu ce-am vrut să zic. Te-ai pus astăzi, de ce nu zici la oameni că te-ai pus astăzi să joci VR, ți-ai pus ochelari pe ochi și a luat Sibel copilul s-a dus la vecin? De ce nu spui că ai început să alegi pe cameră pe acolo cât de mare ești? De ce nu spui că ai dat plasma jos în perete? Zi, bă, Bulanciu! Băi, ascultați-mă puțin, m-a pus să joc un joc de 5... Știți cum făcea asta? Oară tot făcea.